Păi da, te iei după el. Și ăsta cum ai zis că e? Tot la fel. Știu mapa asta. Turbulence. Ce facem? Luăm spawn-ul? Hai. Am un chest în fața mea să vedem care îl ia. Ei, să-l las, e mai bine și mă bat cu ăsta pe ăsta. Ai, nu știu ce să zic. Păi de capul meu, ce vorbești, mă, ca să-și... Hai că Nu vin știu după unde să tine. iese, de ce? Vezi că ai unul în spate. Ei, nu-i da boost spre vine, dacă... Nu îi dau, nu. Da, tot dă. Doamne! Găzui pe Liliped, ești prost. Sări? Da, e... Spui că nu-l văd. Uite, ia de ăsta. Ce-mi dă și mă, că zici? Da. Uite, sabie de fiere, de piatră de aici. Vezi că mai vine unul în spate. Unde? Nu e același. Am adus în doi. Eu n-am armură. Trebuie să intrăm aici în avion, dacă nu. Nu-i mai văd pe aia, nu le mai văd numele, adică. Uite, clasa a treia. Economică. Double chest ce? Cu double căcat în el. Două crafting table-uri, bine de știut. Doamne, și aceeași dau ăștia. Uite, mai luai o sabie de piatră. Că mai sunt 9 și erau la început 15, așa că... Tot e mai bine decât colo. Aceea să golea lobby-ul, acolo să golea lobby-ul imediat. Zi chest? Nu. Unde fugi? Sunt full leather. Challenge. Mergem la camionul ăla sau ce e? Hai. Uite, e un chest aici, sus pe coada avionului. Și e și double chest. Pare foarte greu de... Fi și el Tier 2, că e la mama dracu. Da, chiar e. Cred că e primul pe care îl găsim. Aceea parcă funcționează și chesturile cum trebuie. Că e primul Tier 2 pe care îl luăm pe ziua de azi. Păi e bune. Vezi că mă duc aici sus la elicopter. Bine, să vin și acum. Păi... trebuie să fac parcurs, băga mea aici. Da, și sări peste. Bă, tu ești ăla? Care e problema, frate? Nu știu. Vezi că e unul în stânga noastră. Vino să-ți dau. Da, Lasă-mă să fac parcurs mai întâi. E double chest aceea. Bine, cu o sabie de lemn și un chest plate de futuți. E sub noi. o crafting table, am și două linguri de fier. Fă sabie dacă e. Te ca Marc. Care căzu, mă, că s-au Ăsta face parcurul. Toane! Nu e posibil! Bă, da, e bulangiu! Stai dracu aceea, o plecă el să plictisește. Da, nu mai am săgeți. Mai am o săgeată. Hai, mai dăm săgeți. Roion. Rovion. Știi bancul cu Alvina Roiu? Acum putem să coborăm. Siguranță.
Mergem acolo la tunelul ăla? Da, hai. Ăla plecă din render distance. Ce stici în stânga tunelului? A, îl văd. Doamne, câte săbii de piatră și bețe și pene. Bune, cum ar trebui, dracu. Uite, e un chest și aici jos. Dar nu e nimic aceea asta. Păi mai jucărăm o mapă asta. Da. Uite, asta e Tier 2 aceea, da? Na, da, Stai, ce? las că dau aici. A. Asta chiar are, dracu, chestele de apă, mă, că să le are mai proste, să cumperi rank de la să ții. Unde dracu te duci așa? Pe aceea, pe la colțul mapii. Și colo pe nava aia era un chest, dar... Nu duc. Uite, cu gear de ăsta am mai câștigat meciuri, fă mă, că să găsă. Altceva. Am și sabie de fier. Ce, aruncat ceva sau? Nu. Uite pe unul, vezi sus pe parcare? Îl Full văd, piele. da. Cum s-a luat astea de ce? Ah, bine. Atunci nu cred că mai are rost să mai mergem jos. Pe avionul ăsta, mă. Care scrie ceva UPS. Vezi că e unul cu full aur și sabie de diamond sus pe parcare. Am văzut. Nu am aprat ta. Mai și cum urc, bă. Așa zisul avion. Picea pe la coadă. Și pe aripa asta merge. Și e ceva sau? E un chest aici. Oho! Metar 2? Da. Ce și aici înăuntru în asta? Dar nu știu cum să intră. Ai cască de chain? L-am de aur. Nu să intră. Oho! Ia de chain. Pantaloni ai, buți? Da. Uite, ia tu de asta. Câți mai sunt? 4. 2. Cred că noi și cu team-ul. Și ăla e mai... Două golden apple, stai să stau și ție unul. Ăla e mai stacat decât noi. Mersi. Stai să mănânc. El golden apple, uite-l acolo, e doar unul. Unde? A, Acolo. ce facem? Păi pot să mă angajez într-un duel. Nu mai am săgeți. Vezi că eu mănânc golden apple-ul. Vezi care se vede diamond. Are hack, vezi că are banii hub și kill. Toai de pula mea. Ce făcut? Muri! Dar nu știu cum el. Ce pula. Mai sunt eu cu ăsta, stai să pun astea. Zise unul în chest, gracias guapo. Poate-i de dură bani. Când Uite e dead că match-ul? zice că has left. Când e dead match-ul? Uite, Big Gay Milton has been punished by Torai for hacking, da. Băga mie și pula. Nu Unde e putea sabia să-i de dea cu diamond? 3 secunde mai la tine în mână. Aha. Nu putea să-i dea Aceea nu e banul. dead match? Ba da, în 20 de secunde, n-ai pantalon de fier, Nu. tască.
Eu la ce aveam, mă, mâncați de mă bătut, nu avea Ba full da. fir. Ăsta cascam. Doamne, am inventarul plin. Hai mă, hai mă, hai mă, hai mă. Stai, să mănânc mărul. Am săgeți? Am. Unde e, mă? Hai că ăsta e mai prost ca tine, dar... Nu-l văd. E fix în fața ta după ăla. Îl cheamă Roion. E ăla de... Oh. E reîntâlnirea. Deschid după ăsta. E X în fața ta. Să mă duc pe el? Mă duc graș. Băi, ți-a făcut prank-ul. Să-mi va pula în gura ta, Roiane. Bă, dar lasă-mă! de piatră, băi, în mână. Lasă-mă cu arcul! Doamne, e bulangiu. Mai mănânc un măr. Arată-i cai, frate. Dă-i, vezi că vine după tine. Mă bate boul! Mă da! Doamne, ce noob sunt, băga mie și pula! Coai, cum sunt ea de 2 ori foc! Doamne, sunt cel mai prost copil! Doamne! Adică am făcut Roion.